Sistemul afacerilor interne continuă să-și consolideze capacitățile de combatere a violenței în bază de gen și a violenței în familie. Monitorizăm îndeaproape și analizăm fiecare caz grav de violență în familie pe platforma Comisiei Femicid. Investim tot mai mult în instruirea și formarea specialiștilor pentru ca ei să poată interveni prompt și corect în situații de criză. Angajamentul nostru de a proteja siguranța fiecărui cetățean rămâne ferm. Angajamentul nostru de a crea un loc de siguranță și încredere pentru categorii social deosebit de vulnerabile, cum sunt femeile și copiii supuși violenței, intră într-o nouă etapă. Astăzi, cu ajutorul partenerilor de dezvoltare, am lansat Centrul de Justiție Familială a Poliției, un serviciu care îmbunătățește răspunsul nostru la problema violenței în familie și violenței împotriva femeilor în Republica Moldova. Împreună suntem mai puternici, împreună suntem mai eficienți pentru siguranța fiecărui cetățean.